Bună ziua, mă numesc Paul și mă numesc Trancula Frax și azi o să jucăm Counter-Strike. Stai mă spune când vă deschid, toți la peretele ăsta. Bun. Care nu face rândare cap. Stai mă spune, hai, bă. Îl ia foc ăla. Stai mă spune cine-i. Stai mă spune ultimul tac mare. Stai mă spune ridicați-vă. Stai mă spune. Dai. Ultimul tac mare. Ultimul tac mare. Face. Ultimul jump mare. A făcut. Bun, acum o să vă arăt cum se joacă. Dă-i orice, bă. Acum o să vă arăt cum să vă împușcați. L-r dați. Hai bă, dă-i l-r. Ăsta e cam bulangie ăsta. Ăsta e bulangiu. Ăsta e face, cel mai bun, aproape. Cel mai praf, aproape. Dă glonț, bă, fraiere, dă glonț. Dă glonț, mie, mă. Așa. Fără bunny hop. Aveam două glonțe. Hai bă, bagă-te. Bun, care mai mișcă moare. Stai mă spune care mai mișcă moare. Da, nu-ți deschid până. O eva ta, bă. Că vine el până la urmă înapoi. Toxic, du-te, găsește-l pe ăsta. Stai să văd cine e. Stai mă spune când vă deschid toți în cușcă mare cu dac fără bunny hop. Bă, mi se aude, bă. Bă, mi se aude. Stai mă spune, treceți toți pe bancă cu dac și fără bunny hop. Care se abate de la drum are cap. Bun, acum o să mai jucăm o turță. Go, move. Go, move. Move. Taci, mă, nu mai dau cu arma aia. Bă, Tranquila, se aude? Da, se aude. Auzi, bă, tu cum ai pus nume de acolo? Ai dat pe toți cei care au fost sau intrat pe server? Pe toți sau mai? Deci când ai dat videoclipul ăla, ai scris pe toți? Da, Cine ați dat pe server, nu? da. Vezi că te vede și pe tine. Scrie-mi numele, că vreau să-ți caut. Stai că scriu acum. Scrie-mi acolo și stai aici departe. Dar vreau numele să caut, dau like și cum mai și comentez. Orice vrei. Stai puțin. De asta așa se numește? Da, așa se numește ăsta. Ok, când vine să-mi dai cu telefonul meu de acasă, să-i caut pe net. Bine. Am de la cu tabletă. Bă, vezi că filmez eu, bă. Bă, eu vezi că filmez. Hai bă, să-mi spune cine de la memoare. Ce Nu pro. le da, nu le da. Nu. Stai, să le dau eu, stai că le dau eu. Să-mi spune dacă vă apropiați de mine aveți mare căpățână. Căpățână. Vezi că o să o postez. O ține să apropie de mine are cap. 1 metru are cap. Bă, fuck boy. Cine joacă Fuck. GTA San Andreas? Eu, bă, nu pot să trec de ce am GTA-ul atât de praf cât tot ea sunt bun, bă. Bă, de ce intră? Am multiplayer, frate, pentru multiplayer, vreau să se descarc multiplayer. Dar nu știu unde, pe unde.
Unde ești? Știu că vine aici și mă mut. Aici, așa, bravo. Apasă și tu pe E, bă. Bă, Apasă. repede. Apasă E, bă. Așa, frate. Bă, mie mi se aude. Care e mai bun. Da, mă, se aude. Ia, bă, ia uite ce, bă, cum îi dau. Ia uite ce. De ce? Fac. Stai, eu de ce Uite, bă, ia. Fac. ia de Fac. Fac. Head. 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 Acolo sar pe le, ia să văd. Da, da, mă, eu sar, mă. Ce te aveți, mă, voi? Tu ce te-ai? Am în 6 sorți, 9, cum o să Nu mă înjura, bă, pe server, bă. tu... Da, mă, mai ia, mă, sorți, 9, sorți, cronci. Bă, dacă mai deschis o dată ai cap, bă. Ia uzi, stați să-mi pun acum microfonul ăsta, să auziți. Oh, sorry, bă! I'm sorry, frate, dau free day. Dai degeaba free day. Dacă dai cap, stai să-mi aranjezi căștile, bă, stai mă să-mi aranjezi căștile. Și o piesă adevărată care este Nu. Bă, nu lua așa de repede, bă. Am lag. Hai afară, bă. Hai, am lag. Hai afară. Hai. Hai, mă, afară, mă. Bă. Ia stai dac, bă. Stai să-ți arăt ceva, bă. Stai dac. M-a învățat cineva, bă. Să vezi cum sari în sus. Stai dac. Stai dac, bă. Bă, stai dac, bă, băule. Stai dac puțin. Stai 5 secunde stai, bă, dac, bă. Carușu. Mă bate, este că e bun. Da, ce bun îi. Mersi, bă. Oh, bravo, frate! Bravo, frate, dar bun! Bă, Tare! mi se aude? Să nu se dea fidelul ăla. Bar, Se aude? idei, reale, tot. E cât ăla e? Să-mi spune, mi se aude? Da, mă, s-a avut nici la asta. Bam, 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 bam. Ăsta e tutorialul Bă, nostru. ți-am dat ție, frate. Bă, deci când intră seama, bă, când intră ăla, când intră cineva în CT, eu o să dau video, ok, mă? Deci de nasul meu, da, mă, toxic, da, mă? De nasul meu. Pune-ți de vil în cap. Pune-ți de vil. Bă, dacă nu dai arma, îți dau cap. Bă, îți dau cap, mă, dacă nu dai arma. Lasă care, bă, care, prinde. Așa, bravo, pune-ți de vil, stai. Nu te bate aia cu spatele. Nu te acolo cu spatele. Dă-ne comenzi, bă. Dă-ne comenzi. Dă-ne comenzi, mă. Auzi, dar cine și-a apăsat pe capa? Eu scria să apară, nu, scrie consolă. Plus Simon Voice și... Am scris. Eu am apăsat. Am scris, mă. Mai mult vorbesc pe X. Dar, bă, nu mai cine a apăsat după aia, dai. Eu cine a apăsat? La tine s-au de întrerup. Acum se aude? Da. Na, bine. Bă, de la mine s-au de clar? Da. Ok, mi-am schimbat căștile, că se auze urât și microfonul. Bă, uite. S-auzea încet. Bă, toxic. Ia uite-te la mine. Ce coarne are în cap. Uite-te. Știi? Uite ce coarne. Știi că sunt adevărate. Ia să încerc ceva, bă, stai puțin. Cine are oală sau bad boy? Eu. Poți să ți bagi? De ce? Vreau să văd o schemă. Nu am, bă, nu am moal. Nu joc cu coduri. Dar știu cum se numește. Și eu, bă, am încercat să descarc ca să văd pe unul de ăsta, că era un... Deci acest. Deci am intrat pe un server, erau codați, bă, non-stop, numai 10 codați, admin vreo 8 admini și aia codați. Bă, am căutat, bă, nimic, da,
Bad boy. Poți să te bați și CSA. Eu am CSA 1.6 la împinat, CSA 1.6 clasă, CSA 1.8, CSA 1.6 extendă scena 1.1, CSA la Na, împinat. ăsta e tutorialul nostru, o să chidem și pe data viitoare o să mai filmăm ceva din serverul nostru și atât. La revedere, pa!